Eu sunt Andrei, bine ați venit la un nou episod de Clash of Clans. Acesta este al treilea episod de pe YouTube pus de mine, iar și este al doilea episod din seria de Clash of Clans. Sper să vă placă. Am să atac pe cineva cu barci, adică barbari și arcași. Cred că o să filmez când am ajuns să găsesc pe cineva. După cum vedeți, se pare că am găsit o bază destul de bună, la care s-ar putea să fac 3 stele, dar nu știu, o să vedem. Ok, o să atac de aici de sus, mai întâi să verific după bombe și după castelul clanului, dar se pare că nu au nimic. Ok, haideți să pun trupele. O să pun mai întâi giganții, urmați de Barbarian King și mulți barbari. Sper să meargă bine și sper să nu fie un giant bomb acolo. Oh, nu, Barbarian King nu se duce unde trebuie. Să mai pun și pe aici arcaș și pe aici. Este o bază destul de ușoară. Să pun aici să ajute la distrugerea de defensori. Barbarian King este low, așa că îi dăm rage-ul. Și este bine. Nu o să dau 3 stele, dar eu zic că am atacat bine. O să iau și Dark Elixir-ul. Oh, nu. Și mortarul o distrus arcașii. Bine, nu a fost un raid ratat, dar nici unul prea reușit. Se pare că o să mai dureze ceva până când o să mi se facă trupele, așa că o să pun pauză.